știu, copilul meu are o memorie foarte bună, înregistrează progrese, însă înregistra niște blocaje greu de identificat, aproape imposibil, de psihologi, de logopezi. Deja oriunde o duceam spuneam, noi nu suntem competenți, nu avem ce să facem, suntem depășiți. Descoperit aceste antrenamente neuronale în cadrul unei emisiuni realizate de domnul Costin Dămășaru, în care prezenta antrenamentele neuronale efectuate cu alți copii. Eu am cunoscut despre aceste antrenamente de la posturile Discovery, însă în urmă cu 16 ani erau absolut imposibil de aplicat în România. Ce culoare e asta? Cum e negru? Black. Așa, bravo! Femeia suferă de sindromul Down cu simptomatologia aferentă. O fată absolut minunată, cu care este o reală plăcere să lucrezi. Pe tine am antrenat-o cu antrenamentul neuronal BMBCI și a descoperit ea în timpul antrenamentelor cum să lucreze cu mama ei, astfel încât să se antreneze mai bine. Mama ei stătea lângă ea, în spatele ei, și de fiecare dată când Timea performa în cadrul jocului și optimiza rețelele neuronale, o atingea ușor pe palmă. Încă după primele ședințe pot să vă spun că ea a început să pună foarte multe întrebări. Ea nu punea întrebări. Ne înțelegeam foarte bine, dar exprima totul la modul afirmativ. A început să aibă curiozități. Ea probabil le avea, dar nu mi le exprima. Tot timpul mă întreba, cu ce te îmbraci, unde te duci, de unde ai venit, câte zile mai sunt până plecăm la mare. Un profesionist, cu ghilimele de rigoare acum, medic cu care a lucrat Timea, a fost la o consultație de diagnostic și i-a dat un anumit diagnostic și a spus mamei Timei că nu o să revină, nu o să fie optimă niciodată, nu o să fie cum trebuie. Mama Timei i-a arătat un clip cu Timea absolvind școala generală și doamna respectivă a rămas absolut șocată. În plus, a început să se bucure de lucrurile pe care le primește. Ea le-a primit tot timpul, însă nu se... Timea. Le-a primit tot timpul, însă nu consideram că le apreciază. Erau niște lucruri normale, le primea și atât. Acum probează sandăluțe, rochițe, le arată prietenilor care ne vizitează, lucruri pe care nu le făcea. A susținut examenul de capacitate pe subiecte egale cu ceilalți copii. A luat niște note apropiate de nota 5, dar pe meritul ei, în timp ce alți copii, poate, care n-au avut niciodată nicio problemă, au fost înregistrați și cu 1 și cu 2. Câți ani ai? Am 16 ani. 16, da, bravo, bravo, 16. Intra la? Și am imitat la liceu. La liceu? Oh, bravo, felicitări! Am dat examen. Asta am făcut aici. Am reușit să o ajutăm pe Timea să termine școala și să înțeleagă mult mai bine ce se întâmplă în jurul ei. Acum, eu spun, pot părea lipsite de interes lucrurile astea, dar pentru ceea ce pentru unii părinți este normal, pentru noi, ceilalți altfel de părinți, reprezintă adevărate minuni. Nu ține să crezi. Și în momentul în care vezi părinții că sunt absolut literalmente fericiți,
că în câteva ședințe s-a întâmplat ceva ce nu au putut să obțină în, nu știu, câțiva ani. În momentul respectiv îmi dau seama că ceea ce se întâmplă aici este peste mine. Și-ar dori să aibă mai mulți prieteni decât are ea, dar noi încercăm, de asta încercăm integrarea. Lupta noastră este pentru integrare socială, pentru ancorare în realitate și am cerut sprijinul terapiei neuronale, antrenamentelor neuronale.